Bine v-am găsit, stimați telespectatori! Ne aflăm în studiul Informația TV, alături de invitații noștri Bura Ianoș, Părincar din Prilog și Cornel Mureșan, vicepreședinte al Federației Producătorilor de Pălincă din Nord-Vest. Vom discuta despre problema producerii pălincii și ceea ce înseamnă legislație națională și europeană. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Domnule Bura, adineauri spuneați că aveți o vechime de peste 50 de ani prin pălincie, da, și prin activitățile care se desfășoară acolo. Spuneți-ne și nouă și telespectatorilor, de fapt, care sunt problemele cu care se confruntă astăzi și, de fapt, de mai mulți ani, proprietarii de cazane, hai să nu le spunem altfel. Ce să spun, domnilor și domnilor și doamnelor, avem greutăți destule, cu acciziile, cu garda financiară, cu... N-avem voie să ferbem la alți oameni, numai proprietatea noastră. Și mai na-na-na, mai facem cum putem. Bun, și atunci ce se întâmplă cu ceea ce are vecinul? Că zice, unchiul Bura, fă-mi și mie prunele, ce faceți cu ele? Să zicem ce știe toată lumea că se face la cazane. Se face. Și asta. Dar așa mai cu... Mai cu ochii închis, mai nu? Cu perdeală. Aha, aha. Perdeaua e destul de groasă ca să nu se vadă noaptea, da, nu? Da, să nu se vadă noapte. Așa, mai concret, Olea, care sunt de fapt problemele pe care le are un pălincaroș? Cele mai mari le are cu acidele și cu fiertul pălincii și cu mediul și cu toate controlele care vin la noi. Nu sunt atâta de neputut suporta, dar trebuie să ne punem și la punct să facem să fie lucrare bună. Ca să avem o pălincă și ca lumea și oamenii să fie mulțumiți de noi. Bine, acum spuneați de mediu. Mi se pare normal ca fiecare om, prin activitățile pe care le desfășoară, să aibă grijă de ceea ce se petrece în jurul lui. Deci, nu mi se pare chiar atât de deplasat faptul că au niște pretenții. De fapt, care sunt pretențiile celor de la mediu? De-a mine să duci borhotul pe pământ, să nu fie pe, să nu curgă în voi, în apă, în apă curgătoare sau la pești sau în părți. Eu am vidanță, groapă septică. Deci prima dată e groapa septică, da, în care se colectează ceea ce borhotul rezultă, rezidu. Da, și îl iei cu vidanța și îl duci pe pământ. Bine, dar să spune că al duce direct pe pământ nu-i cel mai recomandat lucru. Nu. Se mai pune niște var peste el și acolo în groapă, groapa septică, și se mai pune. Mai rămâne la suprafață și îl arci, se împrește, că e mult, mult gunoiul ăsta, e mult. Mai duci și în alte părți, pe pășuni, pe unde poți, ca să se... Mai mănâncă și porcii și una și alta, dar... Că din câte spun specialiștii, acest rezidu, deci ceea ce rămâne după distilarea, după prima distilare, e cu aciditate destul de mare, ceea ce nu permite de a-l duce direct pe câmp, chiar dacă se spune că îi îngrășăm dacă în chimie. Dacă se mai pune var pe el... Natural. Se pune var pe el, poți să-l duci. Var mai mult, 4-5 saci la o groapă de 10 pe 10, și îl amestici, mai tragi cu vidanja, mai pui acolo unde trage sorbul de la vidanja și îl punem pe pământ. În cei 50 de ani de activitate, cum spuneați, în pălincie, n-ați prins și perioada aia când omul sărac nu avea lemne de foc și aduna sâmburii ăștia să-i folosească? Da. Și acum se mai face. Dar acum nu-i cine face că oamenii stare slăbiți la noi în părțile noastre. N-avem oameni. Că mi-aduc exact aminte de perioada când oamenii adunau sâmburii de la pălincii, îi uscau și după aia depozitau pentru perioada iarnă să facă foc. Da. În lipsa lemnelor. Și la cazan le mai poți băga, dar cu să fie jarul mare și mai arde. Și acolo, la cazan. Nu-i cine face. Nu avem forță de lucru să facem așa ceva. Aminteați adineauri despre acciză. Dacă acea acciză, dacă nu s-a recalculat de 13 lei 50 de bani pe litru de pălincă, se aplică, cât poate fi atunci litru de pălincă?
Cât poate fi? Deci, cu cât l-ați putea vinde? Pentru că astăzi e de la 10 la, nu știu, 15 lei probabil litru. 150.000, atâta e litru de pălincă pe la cazane. Dar trebuie să mai punem accizele, dar n-au oamenii bani să plătească nici accizele cu nici aia 13 lei. Sau 13 lei și 50 de bani ar fi sau cât. Da. Socotit, convertit euro. Dar acum, da, probabil la valoarea actuală ar fi un pic mai mare. Că era parcă 370 de euro. Și acum, și atunci era, nu știu, 3,60 lei de bani, mi se pare, euro. Când s-au stabilit chestia asta. Pensiile alea mici, astea mici care sunt la noi, nu ai de agricultori. Gândiți-vă că omul trebuie să-și ia medicamente. Ar trebui să nu se plătească accidele la ăștia până la 100 de litere de pălincă. Dar credeți că 100 de litri de pălincă e suficientă pentru o familie? Nu e suficientă. Cât credeți că ar trebui să fie, să zicem, într-o familie de 3 membri, dar sănătoși, care vorbea și femeia, și bărbatul, și tânărul mai beau câte dar de pălincă. Dar dacă mai are și nuntă, dacă mai are nu, și... Nu, dar ziceam așa, numai pentru consumul propriu, că de fapt tot timpul asta discutăm. Când de dimineață bea câte 100 de grame și mai bea și femeia câte un jumătate. De nu mai bea și păstăze, nu? Da. Și atunci și cât la mine adugeară mai... Băi, vorbim despre oamenii care lucră care, la și mine. Și care sunt sănătoși. Oamenii care lucră la mine, la pământ. Sau la pălincie. Bea 4-5 de azi de pălincă pe zi. Numai... Și încă nu-i... Nu, și poate lucra, nu? Mai lucră. Dar se mai și îmbată câteodată. Peste cei 3 de azi care le dau eu. Da, deci... Mai șmecherești, ori de la om, ori de la care fierbe acolo, sau mai vin de acasă cu un deț în când și eu le mai dau unul și cam așa e, câte 100 de grame. Ce părere aveți despre ceea ce se prevede în anumite acte normative cu privire la transformarea pălinciilor în așa zisele antrepozite fiscale? Dar ce să facem, domnule, cu antridepozite? Noi suntem numai prestatori de serviciu. La noi vine... Stați așa, cum sunteți prestatori de serviciu, că ați zis că vă fierbeți propriul borhot? Da, dacă ar fi am avea prestări de serviciu, ar veni mai mulți oameni la noi și am mai face pălincă. Și așa mai facem cu na-na-na, toți știm că cam care e situația, că se mai fierbe și la alți oameni. Și da, alții ar bea pălincă, nu? Da. Că dacă numai cei care au pălincii. Da, dacă ce aș face eu că îți dau pălinca mea? Eu am un pic de pomărie, am vreo 10 hectare de pomărie. Și mere am, și prune, și de toate. Fac și eu, mai... Na, dar nu eu... Treaba să o vinzi numai așa, cu bani puțin și cu frică și cu... Nu pot să divulg toate secretele câte se fac în vânzările astea și... Nu se vinde odată așa de prieteni. Nu se vinde, dar totuși se mai vinde. De unde dracu plătește oamenii? Eu zic că nu se vinde, se dă la prieteni. Da, se dă la prieteni pe... Se bea ei. Dar cum? Dar în realitate nu putem vedea adevărul, că atât acum sunt legile, așa facem, na. Da. A înființa sau a amenaja un antrepozit fiscal, am înțeles că e de ordinul, hai să zicem așa, sutelor de mii de lei pentru milioane. A respecta... Milioane. Nu, vorbim de lei de astăzi, sau nu de aia de ieri, sau mai vechi. Da. Deci... Oricum, miliarde zicând, dacă vorbim la... Milioane, da. Celălalt leu. Are un pălincaroș posibilitatea să... N-are. Și care adune făcut... banii aia pentru ca, într-adevăr, să se poată alinia la ceea ce s-ar dori. Și care au făcut, mulți se supără cu făcutul. Nu au cui vinde, nu dă nimeni până ce este, nu sunt mai multe...
nu știu cum să spun, unde nu? Unde în Cămărzana, sigur, este cel puțin un antrepozit fiscal autorizat. Unde mai știți că este? Este Zetea. Bine, Zetea îi... a fost primul, dacă se spune așa. Și Călin a fost printre primii din Cămărzana. Și Călin are... Da, așa, antrepozit. Da, așa eu, se eu știam pe Dregan. Și Dregan și are și ăsta de aici, de la Martinești. Bran. Da, Bran. Așa, îi dau cu, și cu 350.000 litera de pălincă. Nu cumpără. Și vi se pare mult, mult prețul ăsta până un alt în comparație cu alte băuturi alcoolice care sunt paraflori în magazine? Mi se pare mare că din cauza nu avem dreptul să-l îmbutelem noi și să-l facem și să-l vindem. Avem dreptul, dar ne costă foarte mult. Sticla, amenajarea antidepozitului care îl face a depozitului și a îmbutelarei, îi de ordinul zecilor de mii, milioane de lei. Ce se întâmplă atunci și pe mai departe, în condițiile în care legislația națională nu există pentru a-l putea proteja pe producător, cea europeană vine cu anumite constrângeri ca urmare a unor deficiențe în ceea ce privește semnarea documentelor în problema băuturilor? Și așa, toate pomările, dacă nu ne ajută nimeni cu pomările, v-am spus că în orașul nou sunt, au fost 1000 de hectare de pomărie. Și acum mai sunt 100, cam în medie. Uh-huh. Și celelalte de șuturi, și uscate, scos și semănat porumb și altceva. Și au fost niște mers frumos la Rămetea și la Prilog, pruni, și la orașul nou, comuna orașul nou. Acum, dacă... Oamenii sunt plecați. Noi n-avem, eu n-am un blender din sat, omul care să mă ajute acolo să fac pălinca. Merg femeile, din câte am înțeles. Mai merg și femeile, dar eu am din alte părți. Și atunci ce facem? Nu-i niciunul să... Toți sunt plecați de acasă. Dacă nu se îmbunătățește treaba în România, nu numai cu pălinca. Pălinca e pălinca, dar și cu celelalte să mai îmbunătați cu micuț. Trebuie să vii oamenii acasă. Și în străinătate au lucruri grele. Da. Haideți că domnul Mureșanu să ne prezinte, de fapt, preocupările de ani și ani pentru a reglementa ceea ce înseamnă producție, îmbuteliere și comercializare părincă și dificultățile întâmpinate pe tot acest parcurs. Ok. Da, pentru a înțelege mai bine telespectatorii situația reală în ceea ce privește pălinca, trebuie să fac neapărat o sinteză cronologică a evenimentelor pe zona legislativă în ceea ce privește drumul pălincii, ca să zic așa. Asociațiile și mai târziu federațiile s-au constituit tocmai datorită unei aberații legislative apărută în 2003. Era vorba despre ordinul 268 din 10 aprilie 2003, care a făcut posibil ca, virgulă, distilatele din fructe să fie scoase din legea viei și vinului și introduse oricum în mod abuziv în legea spiritului. De aici s-a declanșat toate problemele care au generat aceste efecte pe care și dumneavoastră și telespectatorii cu siguranță le cunosc. Fiți totuși mai explicit. Care a fost... implicația sau care a fost efectul, mai clar o leacă spus, a scoaterii rachiului din trup, să zic așa, din categoria vinurilor. Da, tocmai asta vreau să vă spun consecințele acelui ordin odios. A fost așa, unu, ca virgulă, pălinca să suporte același grad de accizare ca și distilatele din spirit, din cereale. Doi, toate pălinciile, horinciile, să fie transformate în antrepozite fiscale, adică să îndeplinească aceleși condiții ca și fabricele de spirit, care lucrează la capacitate foarte mare, care lucrează 12 luni, care desfășoară activitatea de producție și așa mai departe. Deci este absolut nedrept, este absolut ilegal să obligi deținătorii de pomicultură
care dețin o anumită suprafață de fructe, de, mă rog, de cultură, dar așa, de livadă, se obligă să suporte același regim. Deci a fost un abuz făcut în complicitate, și asta trebuie să spun foarte clar, am spus-o și la nivel național, între Ministerul Agriculturii, câteva persoane la acea dată, n-are rost să dau nume, și reprezentantul garantului, garantul care reprezintă spiritul ca și interes național. Asta a fost elementul cel mai nociv care a afectat toți producătorii de pălincă și implicit deținătorii de pomicultură. Da, o clipă. Având în vedere problemele invocate de către domnul Bura în calitate de proprietar de pălincie sau, dacă vreți, distilerie, ce s-a întreprins de-a lungul timpului în acest domeniu? Da, sunt mai multe elemente cu caracter legislativ pe această zonă. În mod clar și în mod evident suntem în fața unei aberații legislative. Toate cauzele, efectele le știm cu toții, cauzele acestui produs la nivel național a apărut în 2003, ca urmare a Ordinului 268 din 10 aprilie, când Ministerul Agriculturii împreună cu reprezentantul garantului, domnul Dascălu, a făcut posibil ca, virgulă, distilatele de fructe să fie scoase din legea viei și vinului și introduse în legea spiritului. De aici, consecințele acestui ordin a fost următoarele și v-aș enumera câteva. Fiecare producător de pălincă să plătească o acciză de 10 lei și 35 de bani la acea dată pe cursul respectiv, așa, în contextul în care un litru de pălincă tot la acea dată era de 10 lei, da, plus minus. După aia, toate pălinciile, horinciile sătești să fie transformate în antrepozite fiscale, care asta, probabil că dumneavoastră știți, domnul Anița, sunteți foarte bine ancorat în realitatea acestui produs, de-a lungul timpului a fost alături de noi și ne-a susținut. Așa, este un cost foarte mare pentru fiecare producător, este imposibil de pus în practică. Ca urmare acestor efecte, ne-am constituit în prima etapă la nivelul județului Satu Mare în asociații, mai târziu, sigur, și în federații, ne-am extins în județele vecine, ca și interes comun, pentru a crea anumite modificări legislative și ulterior chiar am reușit să facem o lege a pălincii. Asta așa foarte pe scurt, în prima etapă de discuție. Deci, cu alte cuvinte, această schimbare a categoriei în care se regăsește pălinca are efecte chiar dezastroase asupra omului, pentru că la momentul la care l-ați invocat era o dublare a prețului. Iată că și acum accizarea la noul curs al euro ajunge să fie tot cam la același nivel. Deci tot la dublarea prețului. Da, foarte mare. Între timp, am înțeles că și dumneavoastră, ca vicepreședinte al Federației și ca fost proprietar de pălincie, dacă putem spune așa, care ați cunoscut toate problemele, v-ați implicat și în rezolvarea altor probleme, sau cel puțin ați căutat să deblocați anumite situații și pe linie legislativă. Care au fost în continuare demersurile? Da, deci primul pas în ceea ce privește zona legislativă a fost ca să modificăm respectiv ordin 268 din 10 aprilie, și în 2008 am reușit să creăm Ordinul Comun a trei ministere, Ordinul 368 din 13 iunie, în care s-a stabilit niște lucruri foarte clare, sigur cu caracter tehnic în prima etapă, ce este pălinca. Pălinca este un produs obținut exclusiv din fructe, pe principiul binecunoscut distilare-redistilare, cum se învechește pălinca, fiecare stea reprezintă un an de zile ținută în butoi și așa mai departe. Nu cred că are rost să discut foarte deci, mult deci, de... Cu alte cuvinte, asta a fost problema de definire a produsului, exact, și de categorisire, dacă se poate deci, spune așa, funcție de vechimea pe care o dobândește
prin acele stele. Da, deci după 5 ani de zile am reușit să scoatem pălinca din grupa spiritoasele și am introdus-o într-o grupă a produselor tradiționale. Pălinca este un produs tradițional obținut exclusiv în urma fermentării, distilării și redistilării fructelor. Orice fruct este o distilare, distilat înseamnă pălincă, țuică. Sigur, acum denumirile specifică în funcție de regiuni, de zone. Nu, în altă parte se spune țuică, în altă parte rachiu, la noi pălincă, în Maramureș orincă și lista poate continua. Având în vedere că ați lucrat 5 ani pentru a putea realiza acest lucru, presupun că n-a fost chiar așa foarte simplu, că v-ați dus cu o notă la un minister și a zis, domnule, noi asta vrem, așa vrem să fie. Da, n-a fost deloc ușor. Sigur, am avut nevoie de susținerea parlamentarilor, pe de-o parte de Satul Mare. Am făcut foarte multe drumuri în zona parlamentară, pe zona legislativă, pe zona administrativă, la nivel central, ministere și așa mai departe, Ministerul Agriculturii, Ministerul de Finanțe, Ministerul Justiției, în fine. Ceea ce este important, că am reușit primul pas, dar acest ordin comun nu rezolvă problema de fond. De fapt, problema de fond, ca să poată să fie foarte clară și foarte evidentă, era nevoie de o modificare a codului fiscal 571 din 2003. Și sensul modificării inclusiv a accizei, da, și a aici, modului în care se aplică, da? Da, aici deja ieșim din zona tehnică, de pildă ordinul vizează elemente cu caracter tehnic, aici vizează elemente cu caracter fiscal, care înseamnă bani în final, da? Ei bine, cu un mare și o lungă perioadă de timp am reușit să creionăm așa numită legea pălincii, se numește legea 367 din 20 noiembrie. A fost foarte greu, în sensul că după ce am creonat acest proiect legislativ, a trecut de parlament, de plen, am mers la domnul președinte Băsescu, Băsescu n-a promulgat legea, s-a reîntors din nou, conform procedurilor, în această zonă, din nou în Parlament, am mers să facem din nou lobby la parlamentare, astfel încât să mai treacă o dată. A trecut domnul președinte, în final n-a avut ce face, a semnat legea pălincii și a dat curs. Numai că, surpriza POC, spuneam că legea a apărut a intrat în monitoriu oficial în 20 noiembrie 2009, iar în 13 octombrie, același an, 2009, se naște Ordinul de Urgență a Guvernului 109, care blochează această lege 367, astfel încât să nu mai aibă efecte de modificare a codului fiscal începând cu ianuarie 2010. Deci, cu alte cuvinte, am ajuns de unde am plecat. Din câte am înțeles, de fiecare dată când s-a plecat la o negociere, s-a dus și pălincă. Am înțeles că și cei care au fost solicitați să susțină aceste modificări legislative, da, domnule, pălinca e pălincă, își are rostul și rolul ei, vă susținem. Ce s-a întâmplat totuși că guvernul din 2009 a blocat până una alta acea inițiativă legislativă, ca să zic așa, să împiedice până una alta pe proprietarii de livezi, pe pălincari, să își realizeze acele produse tradiționale, indiferent că e pălincă de mere, prune sau altceva? Da, o întrebare absolut pertinentă și plină de conținut. În prima etapă n-am înțeles nici noi motivul potrivit căreia BOC a făcut acest lucru și ne-a blocat legea, cunoscând fondul problemei, cu atât mai mult, domnul fost premier este chiar din Ardeal, nu? Din centrul Ardealului, în fine. Să revenim. Am făcut demersuri. În prima etapă am atacat în instanță acel ordin de guvern, de urgență, 109. În fine, și acum suntem pe rolul instanțelor pentru deblocare. Ca să răspund foarte clar la întrebare, ulterior am înțeles printr-un comunicat de la minister, de la guvern, că ar fi o cerință a Uniunii Europene, adică Uniunea Europeană nu le dă voie să emitem o astfel de lege, astfel încât deținătorii, producătorii de pălincă să nu poată beneficia de aceste prevederi. Faceți câteva referiri la ceea ce privește tratatul de preaderare și aderare la Uniunea Europeană,
în ceea ce privește negocierea producerii și accizării pălincii? Da, trebuie să spun următorul lucru. Reprezentanții care au, persoanele, mă scuzați, care au reprezentat România în ceea ce privește tratatul de preaderare și aderare, pe cele 27 de capitole care au fost semnate de către România ca viitor stat membru al Uniunii Europene, pe capitolul agricultură, politici agricole comunitare, sub capitolul distilatele din fructe sau, mă rog, alcool, există o directivă în acest sens, directiva 92/83, alinia 22, în care spune foarte clar că toate țările care au aderat sau urmează să adere la Uniunea Europeană au dreptul să-și protejeze anumite băuturi tradiționale, naționale sau regionale după caz. Și dacă vreți să dau exemplu a unor alte state membre a Uniunii Europene, cum ar fi Franța, și-au protejat o anumită băutură rom, grecii și-au protejat uzu, Ungaria palinca, și multe alte țări, fiecare țară și-a protejat anumit produs, astfel încât el să fie, să nu suporte accizele standard care deci sunt impuse la nivel de accizare, european. Da? E cu regim impus de accizare diferențiat față de spirituri, față de distilatele din spirit. Acum să înțeleagă telespectatorii mai bine legea pălincii. Ce am cerut noi în ceea ce privește prin modificarea codului fiscal 571 prin legea 367. Deci articolul 1, sau pot să zic denumirea articolului 173, dar în fine, nu asta este foarte important. Am cerut să se stabilească care este cantitatea de pălincă pentru consum propriu. Să ne înțelegem foarte clar, consum propriu, nu cei care se ocupă de comercializarea acestui produs pe o piață națională sau intercomunitară. Oricum făceam socoteli mai la începutul emisiunii că e vorba de câțiva sau câteva sute de litri până un altă la o familie cu mai mulți membri, fără a lua în seamă anumite evenimente din cursul anului. Da, acum ce se întâmplă? Un cetățean român sau un cetățean european, dacă vreți, are o pomicultură, culege fructele, are posibilitatea să-și vândă fructele, să le uște, să le facă gemă, să le facă distilat de fructe, nu? Și să-l folosească în consum propriu. Acea respectivă persoană plătește pe suprafața de teren, plătește taxe și impozite locale, plătește la statul român tot ce-i de plătit. Nu mi se pare normal, atâta timp cât nu merge să comercializeze respectivul produs pe terți piață, să vii să-l obliți să facă, să plătească taxe. E bine, prin legea pe care noi am finalizat-o, aici ni s-a aprobat 500 de litri de pălincă pentru consum propriu. Nu știu dacă este o cantitate mare sau mică, multă sau puțină, dar consider că, cel puțin pentru zona Ardealului, Transilvania, dacă vreți, unde oamenii, de când se nasc și până mor, acest produs nu lipsește după masă, ei nu merg în magazine să-și cumpere alte produse, preferă tot timpul să bea vinul lor, să-și bea pălinca lor și nu să cumpere produse făcute exclusiv din alcool dublu rafinat cu apă, cum ar fi romul, vodka, unele coniace, nu toate, să fim serioși, și multe alte, lichioruri și multe alte, toate la bază au ca virgulă materie primă alcool dublu rafinat, apă și coloranți sintetici. Articolul numărul 2, ca să termin prezentarea acestui proiect legislativ, am spus așa, cei care fac peste o cantitate de 500 de litri de pălincă să plătească o acciză de 10 ori mai mică față de acciza standard. Deci dacă la acciza standard, la cea dată când am cosmetizat acest proiect legislativ, era 10 lei și 35 de bani, acum datorită cursului a crescut, este ceva mai mult, desigur, așa, deci se plătească de 10 ori, pentru că randamentul dintre distilatele de fructe și distilatele de cereale este de 10 ori mai mare la cereale decât la fructe. Și nu mi se pare normal să plătească același regim de taxare pe accize. Nu este corect, pentru că randamentul nu este, pe de o parte, pe de altă parte,
un producător de cereale care are o fabrică de spirit și antrepozit fiscal absolut normal și firesc, așa, lucrează 12 luni, pe când la pălincii, la distilării, se lucrează 2 luni sau 3 luni în regim de prestări de servicii pe toată perioada. Deci nu se poate vorbi de o activitate comercială, de producție economică sau de altă natură. Și deci este o activitate temporară. Temporală, în mod clar, temporală. Și deservește o comunitate, un segment social extrem de important din zona rurală. Sunt fructele lor și au dreptul, consider, din punctul meu de vedere, să facă exact ceea ce doresc ei cu aceste produse, atâta timp când nu merge cu ei în piață și nu încalcă niciun fel de concurență, nu încalcă niciun fel de lege economică. Și punctul numărul 3 de modificare a codului fiscal, dacă vreți, este ca pălinciile, horinciile să nu fie transformate în antrepozite fiscale, tocmai ce spuneam, tocmai datorită faptului că nu desfășoară activitate comercială, economică sau de altă natură, ci face o prestare de serviciu către cetățean. Deci ca să ne înțelegem foarte clar care este fondul acestei legi. Cei care cu adevărat vor să facă, hai să luăm exemplu pe Zedea, că este un producător mai vechi și care și-a făcut un brand și este cunoscut la, cel puțin la piață, la nivel național. De ce să plătească Zetea, de pildă, ca să poate folosi numele lui? Sau, mă rog, așa, în fine, aceeași cotă de accizare ca și cei de la Spirit, în contextul în care el îmbutelează, distilează și îmbutelează fructe. Este normal, ok, să plătească o accizare de 10 ori mai mic față de acciza standard. Pentru că altfel aceste produse încet, încet vor dispărea. Vorbeați cu domnul coleg Bura, de ce oamenii nu se dezvoltă în această zonă și nu, pălinciile nu se modernizează și nu există un mai mare interes în ceea ce privește vânzarea lor pe brand, pe piață. Atâta timp când nu ai un cadru legislativ foarte bun, foarte sănătos, care să te protejeze, să ai posibilitatea legală să dai o parte de bani legal la stat, astfel încât să nu fii tot timpul cu sabia deasupra capului, este foarte greu să vorbim de o dezvoltare pe această zonă. Trebuie să știți că pălinca poate să devină viitor dacă o să reușim să finalizăm aceste legi, de altfel politicienii parlamentari, noi care au plecat, am avut discuții în acest sens, ne-au promis că ne vor susține în continuare ca să putem finaliza acest lucru. Pălinca, repet, poate să devină ambasador a României. Este un produs tradițional, cunoscut și de foarte bună calitate. Pălinca săpăreană a ajuns până o dată a fi degustată și în Parlamentul European. În ce măsură credeți că actualii parlamentari europeni vor susține la momentul potrivit aceste intenții și, de fapt, demersuri pentru a renegocia ceea ce înseamnă acciza? Da, renegocierea acestui subcapitol pe distilatele din fructe, pe alcool în general, este posibil abia, din păcate, în 2015. Eu n-am fost la Bruxelles, a fost colegul meu Ciocan, cu un reprezentant al Ministerului. A avut o întrevedere cu domnul comisar care se ocupă de politici de accizare la nivel european. Ne-a spus același lucru. Ne pare nouă foarte rău că persoanele care au negociat pentru voi au fost în necunoștință de cauză, nu? Că nu prea au citit acquis-ul comunitar, aveau acest drept. Nu ne-a spus că voi aveți un produs numit pălincă și dacă cetățenii dumneavoastră vor deveni mâine cetățeni în Uniunea Europeană, nu pot renunța la pălincă, la brânză, la ceapă, la porc. Intrăm în Uniunea Europeană, dar asta nu înseamnă că de mâine nu mai putem face anumite îndeleniciri sau anumite obiceiuri. Să fim serioși. Dar o să pregătim materialul, să ne constituim legile la noi, în ceea ce privește legislația națională, cu care să mergem la ei și să renegociem acest subcapitol. Va trebui probabil că până atunci vor fi alegeri și în ceea ce privește europarlamentarii, probabil va trebui să ieșiți la o altă activitate de lobby, o altă activitate de promovare și de prezentare a ceea ce înseamnă pălinca și de susținere a demersului
Uniunii Europene. Cu siguranță că vom avea întrevederi cu dânsii, parcă la anul, nu? Intră în competiție pentru această calitate. Dar ca să revin la problemele interne, tocmai am fost cu colegul meu Ciocan la Ministerul Agriculturii. În momentul de față avem două posibilități de a debloca ordonanța de guvern 109 din 13 octombrie pe zona administrativă, mă refer Ministerul Agriculturii, Ministerul Justiției, Ministerul Finanțelor, în final domnul Ponta, să deblocăm ordonanța printr-o altă ordonanță, normal, sau să mergem din nou pe calea parlamentară, pe calea legislativă și să introducem din nou în Parlament legea Pălincii, să treacă de Parlament, să ajungă din nou la președinte, să o promulge. În momentul de față suntem realmente blocați. Deci, cu alte cuvinte, va trebui reluat tot procesul de negociere cu nou Parlament, exact, de a le explica tuturor care e situația și de a ieși din acest impas. Da. Bun, presupunând că acest demers va fi o reușită, cum vedeți posibilitatea comercializării acestui produs pe plan național și chiar internațional? De ce nu? Unu, hai să luăm pe domnul Bura, că este acest coleg, este producător. Domnul Bura, în momentul în care va avea, ca să fim foarte concreți și pertinenți în ceea ce privește un anumit tip de prezentare și de abordare, își va moderniza Pălincia, va transforma-o într-o secție de îmbuteliere, dacă vreți. Poate să fie chiar antrepozit, că merită, să zicem că este obligat neapărat și nu va accepta Ministerul de Finanțe cei care vor îmbutelea pentru piață să scoată pe brand, dar va plăti o acciză de 1 leu și 35 de bani pe litru și nu 10 lei și 35 de bani. Unu, consumatorul va putea să aleagă între surogate, între produse obținute exclusiv din spirit sau să meargă la vitrine să cumpere o pălincă de prună curată cu brand de calitate și așa mai departe. Cu alte cuvinte, comercializarea va rămâne tot pe seama întrepozitelor fiscale, ca să punctăm lucrul ăsta, sigur, da? Sigur că da, da, poate să fie. Deci, să zicem, domnul Bura își modernizează Pălincea, o duce la standardele normale, pentru că trebuie să îndeplinești anumite condiții acolo. Una este să distilezi borhodul de fructe și să faci pălincă să meargă, ca să folosesc termeni mioritici, baba acasă cu pălinca, și alta este să te apuci să-ți cumperi linie, să îmbutelezi pălinca și să o scoți cu brand pe piață. Sigur că este un efort financiar, dar acel efort financiar pe care, să zicem, domnul Bura ar fi dispus să-l facă, merită. De ce? Pentru că dânsul de aici încolo își va putea vinde acest produs pe piață. Faceți un calcul de preț, vedeți că sticla de whisky este la același preț cu pălinca. Adică tocmai datorită excesului mare de accizare. De pildă, domnul X, care are Zeta, care are această activitate de bază, scoate produsul lui la prețul de whisky, tocmai datorită faptului că dânsul plătește o acciză ca și la spirit. Tocmai spuneam domnilor miniștri, domnului Vosganian și altor persoane cu care m-am întâlnit de-a lungul timpului, dacă este vorba să căutăm infracțiunea de hoție, ca să zic așa, accizelor, nu trebuie să mergem în grădină la Babă sau la Baciu Bura sau în altă parte, că nu acolo sunt evaziunile fiscale pe zona de accizare, ci tocmai în grădină la spirit. Acolo să păcălește statul cu multe miliarde de lei pe an în ceea ce privește neplata accizelor și nici de cum la Babă în grădină, care face 102 de litri de pălincă. Da. La cât estimați, într-un an mediu, producția de pălincă realizabilă în județul Satu Mare? Hai să vedem ce părere are domnul Bura, că probabil o să aveți păreri diferite. Deci, la nivel de județ, cam câtă pălincă se poate produce într-un an mediu? Momentan nu se poate face prea multă, că prunii sunt cam uscați, cam cu năcazuri. Dar totuși, la 50.000 de litere de pălincă se poate face.
La dumneata, la pălincie, probabil. Nu, la mine nu atâta. La mine, poate că și la mine ar fi tot atâta. Bine, dacă eu aș face, să am eu drepturi, ar fi să pot cumpăra, să pot vinde. Da. Aici, asta drept. Ia uitați-vă ce să vă spună domnul Cornel. După o socoteală probabil mai aplicată și așa luat în seamă că sunt 370 de pălincii în județ, care funcționează aproximativ atâta, care procesează în sfârșit funcție de capacitatea căldărilor, să le spunem așa. Ia vedeți ce o să spună domnul Cornel. O să rămâneți ușor surprins. Da. Statistic vorbind, sunt două zone, două limite, minime și maxime. În condiții minime e vorba de vreo 6 milioane de litri pe an. În perioada bună de recolte bogate, de 9 milioane de litri de pălincă distilat de fructe, începând cu prunele poate, și terminând cu poate chiar cu la dublu dacă luăm așa mai în amănunt. Deci de la 6, da. Deci de la 6 la dublu. Da, sigur că da. Da, se poate merge și la 12. Acum, nu sunt foarte, foarte, niște calcule foarte riguroase, bine, ca acum, să zic așa. Asta în condițiile în care mai nou apar în livezi soiuri de pruni care depășesc, să zicem așa, cantitatea standard de 7, 8, 9. Ajung la 12-13 litri la sută. Deci dacă luăm o asemenea cifră în calcul, cu siguranță se ajunge la ceea ce adineaori discutam. Da, poate chiar pe medie de 10, dar nu vreau să lansez niște cifre care nu sunt foarte bine controlate sau verificate, dar aici ne încadrăm. Am făcut și eu niște calcule cu domnul director Ciolteanu de la Direcția Agricolă, care știți că e specialist în, din fericire în acest domeniu a băuturilor tradiționale românești. Ca o concluzie, această lacună legislativă vă dubește bugetul statului sau bugetul județului cu sume, cred eu, demne de luat în seamă. Cred că sunteți în asentimentul meu sau și chiar la domnul Bura. Oamenii din zona rurală sunt oameni, din punctul meu de vedere, de bun simț și de bună calitate, majoritatea. Oamenii înțeleg, domnule, dacă trebuie să plătim o taxă modestă, mai mică, fiecare și-ar aduce aportul. Gândiți-vă că un leu și 35 de bani, dacă fiecare ar plăti, câte miliarde de lei ar intra la bugetul consolidat de stat. Și dacă îmi permiteți, trec dincolo de zona strict financiară, gândiți-vă că facem abstracție, închidem pălincile, nu reușim să găsim o soluție în ceea ce privește partea legislativă, închidem pălincile. Impactul social, impactul de mediu, ce se întâmplă cu tot ce înseamnă pomicultură, mai ales în zona culinară de deal și de munte. Știți foarte bine ce impact pozitiv are culturile de pomicultură pentru zona de deal. Ne apropiem de sfârșitul emisiunii. Dacă aveți de transmis ceva colegilor, să le spunem așa, atât pălincaroși cât și proprietari de livezi. Păi, ce să zic, la toți colegii, m-aș referi aici la o paletă mai largă, tot ce înseamnă fermier la nivelul județului Satul Mare, ținând cont de faptul că suntem la sfârșit de an, nu pot decât să le urez multă sănătate, multe bucurii și anul care vine să fie unul mult mai prosper. În schimb, le-aș dori la noi parlamentari care vor intra în Parlamentul, cât de curând, în Parlamentul României, mai multă înțelepciune și mai multă dorință de a face ceva bun pentru cetățenii la care sunt... Da. Domnul Bura, aveți de transmis ceva pălincaroșilor? Eu le transmit la toți mult succes, cu multă forță să se apuce de a-și pregăti cazanele și să sperăm că ne-or da voie să facem cumva cu accidarea asta, să fim și noi cumva în pas cu moda. Acestea fiind zise, vă mulțumim pentru atenție. La revedere! Rămâneți alături de Informația TV.